Irigațiile în Dobrogea sunt absolut necesare pentru desfășurarea unei agriculturi eficiente și pentru a realiza până la urma urmei venituri an de an pentru agricultori și implicit asigura producțiile necesare pentru hrana populației. Sistemul de irigații în Dobrogea, deci, a existat dinainte de 90, aproape întreaga Dobrogea a fost irigată. Noi am început modernizarea sistemului de irigat pe care avem amplasate terenuri, așa, prin constituirea a două organizații ale utilizatorilor de apă. Pe teritoriul Comunei Baia este vorba de organizația Golovița și organizația utilizatorilor de apă Smeica, denumirea fiecăruia dintre ele provenind de la lacurile din care se preiau apele în vederea pompării și a asigura irigațiile pe terenurile agricole pe care le cultivăm. A început în exercițiul financiar 2007-2013, primele două proiecte de câte 1 milion de euro. Prin aceste două proiecte s-a finalizat infrastructura de irigații la organizația utilizatorilor de apă Golovița, care are o suprafață de 541 de hectare, cu o singură stație, reabilitată sistemul de pompare, cu toate pompele, automatizare, inclusiv rețea de distribuție. Deci asta a fost finalizată printr-un singur proiect. La cealaltă organizație, fiind suprafețe mai mari, iar sursele financiare alocate pe măsura respectivă, fiind limitate la 1 milion de euro pe organizație, deci ea a început din 2013 și nu s-a finalizat. Au fost făcute parțial atât sistemul de pompare și automatizare la una din stații, la SRPA 5.2 și 5.7, și a continuat în exercițiul financiar 2013-2020, cu atât mai bine încât prin programul ITI, care a avut alocare financiară distinctă, deci sumele care au fost alocate acestei măsuri pentru modernizarea sistemului de irigat, de aproximativ 7 milioane de euro, dacă mi-aduc bine aminte, 3 milioane din această sumă au fost absorbite de către organizația noastră, organizația Smeica, în care am modernizat cele 3 stații de irigat care sunt în această organizație, la una inclusiv rețeaua de conducte și de distribuție a apei, cu automatizările respective, și suntem în curs de finalizare la cea de-a 3-a stație, în care am modernizat sistemul pompelor și sistemul de pompe și o parte din rețeaua de distribuție. Aici va trebui să mai alocăm, prin alte proiecte care vor fi, sumele necesare să finalizăm. Deci, prin aceste programe, în momentul de față, pe teritoriul Comunei Baia, sunt irigabile, efectiv, suprafața de 4100 de hectare teren arabil. Cred că este imperios necesar ca în zona Dobrogei sistemele de irigat să fie modernizate e adevărat, pe scheletul celor care au fost înainte adaptate, modernizate cu motoare noi, impermeabilizate, canalele, încât să nu avem pierderi. Dacă vor fi în continuare sume alocate prin acest program IT pentru județul Tulcea și alte 4 comunități din județul Constanța, ele vor duce în final la creșterea productivității la terenurile agricole, relansarea unor culturi care au fost abandonate, și vorbesc de câteva bazine legumicole din județul Tulcea, cum este cele de la Saricăi, Zebil, Sabangia. Vorbesc de producții de porumb, lot de hibridare,
pe care doar județul Tulcea le produce. Acest interviu este posibil cu finanțare dintr-un proiect cofinanțat din Fondul European de Dezvoltare Regională prin Programul Operațional Asistență Tehnică 2014-2020.